adică? Eu doar ți-am spus ce gândesc, nu contează cum am spus. Asta e replica clasică a celor care ignoră partea emoțională a comunicării. Sunt Livia, coach relațional, trauma-informed și azi vreau să-ți arăt de ce nu e de ajuns să ai intenții bune, dacă tonul tău spune altceva. Când tonul e tăios, corpul celuilalt intră în apărare. Este un reflex, nu e intenție. Când privirea ta e critică, cuvintele nici nu mai ajung la destinație. Pentru că comunicarea nu e doar despre cuvinte, despre logică. Este despre ton, despre expresii, despre mimica feței, dar și energie. Despre emoția care însoțește mesajul. Dacă vrei să fii cu adevărat ascultat, mai întâi creează un spațiu sigur. Nu-i arunca adevărul în față, pentru că de multe ori doare. Așa că întinde-l cu blândețe.